Bună ziua tuturor! Văd că deja avem câțiva participanți care s-au înscris și sunt deja că mai apar în Zoom-ul nostru de astăzi. Propun să așteptăm 30 de secunde și să începem prezentarea noastră de astăzi. Bun venit tuturor! Sunt aici împreună cu colegii mei din ThinkWare, cât și cu Diana, invitatul nostru special din cadrul PwC România. Bună ziua! Ok. Bună ziua tuturor din nou! Mă bucur că v-ați alăturat acestei inițiative de discuții interactive lunare pe teme de interes pentru specialiști ca dumneavoastră din finanțe, trezorerie și contabilitate din România. Eu sunt Radu Pojoga, sunt Chief Revenue Officer din cadrul companiei ThinkWare. Și pentru cei care nu știu cine este ThinkWare, este o companie înființată în 2018 ce a dezvoltat soluții bazate pe Open Banking, o tehnologie revoluționară de interconectivitate între clienți și bănci prin interfețe de tip API. Think Treasury este una dintre aplicațiile dezvoltate care conectează toate conturile bancare ale unei companii într-o singură platformă, în timp real, prin tehnologia de Open Banking. ThinkWare este o instituție de plată autorizată de Banca Națională a României anul trecut, în 2022, în luna mai, și cu toate acestea, noi operăm deja în mai multe piețe din Europa. Seria de întâlniri lunare CFO Talks, pe care ați acceptat-o ca invitație astăzi, are rolul de a crea o platformă de schimb de experiență între specialiștii, cum sunteți dumneavoastră, de trezorerie din companiile din România, și în fiecare ediție o să avem o temă fierbinte de interes care va fi abordată cu ajutorul celor mai relevanți parteneri și specialiști în această arie de competență. În cadrul evenimentului de astăzi, CFO Talks, avem ca invitat special Diana Roșu, director expert de consultanță fiscală din cadrul PwC România. În discuția de astăzi vom afla mai multe vis-a-vis de avantajele fiscale și practicile dovedite de management pentru companiile de tip holding. Am să dau cuvântul Dianei și vă rog să plătiți atenție sporită la ceea ce vă spun. Diana, te rog. Mulțumesc frumos, Radu! Bună ziua și din partea mea! Mă bucur că reușim să ne auzim. Îmi doresc să ne și vedem după această experiență și să împărtășim părerile de bine și sugestiile constructive cu privire la acest mesaj. Voi spune jumătate de minut câteva cuvinte despre mine și apoi vă voi prezenta agenda acestui eveniment. Am un copil de aproape 3 ani. Fac consultanță din pasiune și pentru că am experiența ultimilor aproape 15 ani și principalul motiv pentru care sunt în fața dumneavoastră astăzi este aceea că mi-a plăcut atât de mult ceea ce face ThinkWare, nu are absolut nicio legătură cu activitatea de consultanță fiscală pe care o am de atât de mulți ani, încât mi-am dorit să învăț și să fiu alături de ei. Prin urmare, sper să rămâneți atenți, angajați și chiar să ne adresați întrebări atât mie cât și colegilor din cadrul ThinkWare și până la urmă să și împărtășiți entuziasmul pe care o să încerc cu toate emoțiile pe care le-am să vi-l și transmit. Mi-am propus ca astăzi să vă vorbesc despre holding și am construit o agendă atractivă și anume, pentru următoarele 15 minute voi vorbi despre holding, cum să-l facem și cum să nu îl facem, cum să-l facem ca Dr. Google și cum să-l facem altfel. Ulterior prezentării mele, și anume celor 15 minute, voi face o pauză și o voi lăsa pe Elena să vă prezinte un demo al tool-ului care va fi vizualizat și cu privire la care veți putea adresa întrebări. Iar la sfârșitul sesiunii de astăzi vom prezenta niște concluzii, un pachet de informații minime cu care ne dorim să plecați din acest webinar și sigur să preluăm niște întrebări sau întrebările pe care ni le veți adresa și să le
să reușim în speranța că vom răspunde la ele. Putem să punem agenda ca să o vadă toată lumea, Diana? Sigur, eu am împărtășit ecranul meu, sunt în secțiunea de agenda. Cred că e și o ocazie bună să confirm că îmi vizualizați ecranul cu agenda. Eu nu văd. Nu văd. Nu te văd decât pe tine. Poate nu se vede. Acum se vede agenda și mulțumesc tare mult. Pentru audiență, rugăm în cazul în care aveți întrebări să le puneți în chat și le vom prelua imediat ce terminăm partea de demo din partea colegei mele, Elena Cosma. Perfect, mulțumesc frumos. Înapoi la tine. Chiar mă bucur că m-ai întrebat. Așadar, holding ca Dr. Google. Și de ce m-am gândit la un astfel de titlu care nu este foarte uzual în formulările și în rapoartele pe care le pregătim noi ca și consultanți fiscali? Suntem după pandemie, în plină epidemie de gripă, chiar și eu sunt după câteva episoade de gripă și mă gândeam că foarte mulți membri ai propriei familii caută pe Google în funcție de simptomele pe care le au, de ce suferă, își găsesc și tratamentul și deja se și văd vindecați. Și cumva, ajungând înapoi în zona mea, mi-am dat seama că holdingul, după aproape 15 ani de când sunt în consultanță fiscală în România, este un subiect, dacă nu cunoscut, ultra cunoscut. Și cred că toată lumea poate să înființeze un holding sau crede că poate să înființeze un holding. Și atunci, primul mesaj pe care vreau să vi-l transmit și cu care mi-aș dori să plecați este acela că dacă vreți sau vrem sau ne propunem să înființăm un holding ca să nu plătim taxe, nu este un motiv sănătos pe care v-aș încuraja să-l îmbrățișați. Și atunci aș vrea ca următoarele minute să le vorbesc în scop educativ, să vă sumarizez ceea ce ați găsi pe Google și elementele pe care sunt convinsă că le-ați urmărit, deoarece reprezintă sau poate reprezenta o componentă semnificativă a costurilor totale din afacerile dumneavoastră. Așadar, dacă ar fi să implementați un holding cu informațiile publice disponibile, m-aș aștepta să identificați următoarele detalii. Holdingul vă ajută să amânați impozitarea dividendelor și a câștigurilor de capital până la momentul distribuirii lor. Holdingul va ajuta să reinvestiți profiturile pe care le-ați consolidat la nivelul holdingului fără costuri suplimentare, și anume cu eficientizarea sau reducerea costurilor până la zero. Și ați putea găsi faptul că un holding vă ajută să vă planificați perioada deținerii minime a investiției, deoarece se menționează expres că acestea ar fi niște condiții cantitative care pot fi foarte ușor bifate încât să beneficiați de reducerea sau neplata taxelor. Acest mesaj este egal aplicabil indiferent dacă ați avea sau ați dori să implementați un holding în România sau în afară. Criteriile și principiile sunt relativ similare. Dacă v-ați uitat la structuri de holding în alte jurisdicții, Cipru, Olanda, Luxemburg și alte țări care au o vechime mult mai mare decât România în legislația de holding, v-ați putea propune să vă implementați o astfel de structură dacă ați avea prezență internațională, afaceri în mai multe țări, filiale în mai multe țări. Dacă firma dumneavoastră ar avea o componență mixtă a acționariatului, acționari rezidenți fiscali în România sau în afara României. Sau, nu în ultimul caz, și acestea sunt chiar exemple din experiență foarte recentă, ați putea să fiți implicați în tranzacții de M&A, de identificare a unui investitor către care să doriți să vindeți afacerile și atunci acest investitor să vă impună o anumită structură. Și de ce v-ar impune sau dumneavoastră de ce ați dori să implementați foarte rapid, să nu plătiți taxe, o structură de holding, deoarece în structura pe care am și prezentat-o vizual în prezentare se poate vedea că la nivelul de jos al societăților operaționale menționate în prezentarea mea, ca societățile 1, 2, 3, dividendele care ar fi plătite către structura, respectiv compania de holding, ar beneficia de 0% impozit.
cu niște condiții, o deținere minimă de 1 an și o deținere de cel puțin 10% în capitalul social al acestor companii. Veniturile din dividende care ar fi încasate de această companie de holding nu ar fi impozitate, deoarece ele sunt prevăzute de legislația fiscală din România ca fiind venituri neimpozabile. Și dacă în ultimul rând aceste dividende ar fi mai departe distribuite către beneficiarul ultim, o persoană fizică, ei, tocmai la ultimul nivel al persoanei fizice beneficiare s-ar plăti un impozit de 8%. Și dacă... Diana, putem să ne oprim un pic? Avem pe cineva care tocmai ce ne-a comunicat că nu vede ecranul tău. Acum nu știu dacă este o singură persoană sau e toată lumea din audiență. Mai poate să ne spună cineva dacă la fel nu poate vedea prezentarea Dianei? No, se vede. Ok. Da? Mulțumesc frumos. Mulțumesc frumos. E o dovadă că suntem ascultați și urmăriți. Deci vă rog frumos să adresați orice sugestii sau orice întrebări și de natură tehnică, dar și de natură tehnic din domeniul nostru de expertiză. Super. O să trec la următorul slide atunci, deoarece îmi place Dr. Google, pentru că și eu îmi caut informația la Dr. Google, dar nu mă opresc aici. Și cumva, ca să-mi termin această componentă de început a discursului, am făcut o comparație. În partea stângă, astfel cum mă uit eu la ecran, aș avea o structură de companii fără holding, în partea dreaptă cu holding. Dacă sunt un antreprenor român care sunt la începutul inițiativelor antreprenoriale și dețin un anumit număr de companii, în cazul în care aceste companii și-ar distribui profiturile, dividendele pe care le-aș încasa eu ca antreprenor și acționar, persoană fizică, ar fi impozitate cu 8% impozit pe venituri din dividende, dacă aș primi dividende, sau dacă aș vinde companiile, aș plăti 10% impozit pe câștigul de capital, respectiv venitul din vânzarea acțiunilor. În funcție de situația personală, aș putea să plătesc și contribuție la pensii și sănătate. Dacă interpun o structură de holding, și anume între mine și companiile mele operaționale, am o altă companie, fie în România, fie în afara României. În exemplu de față l-am prezentat pe cel din România. Vă voi arăta cum putem să câștigăm temporar, și e importantă această nuanță, 16% cost fiscal aferent aceluiași flux de dividende sau câștiguri de capital. Legislația fiscală prevede condiții de deținere minimă, 1 an, o condiție de participare minimă de 10% la capitalul social al societăților operaționale. Odată ce această perioadă sau aceste condiții sunt îndeplinite, aceleași dividende sau câștiguri sau venituri din vânzarea acțiunilor, care în exemplul anterior erau impozitate cu 8% dacă vorbeam de dividende sau 10% dacă vorbeam de câștiguri de capital, dacă ele sunt transferate către societatea de tip holding, sunt neimpozabile la nivelul societății holding, nu sunt impozitate la sursă la nivelul companiilor operaționale dacă am face distribuții de dividende. Aceste sume câștigate pot fi fie reinvestite în societăți, fie distribuite mai departe către persoana fizică, unde, în ultimă instanță, ar ajunge să fie impozitată cu aceeași cotă de 8%. Cu această prezentare grafică aș vrea să rămâneți din prima parte a webinarului, deoarece pe de o parte am prezentat elementele de bază care definesc o structură de holding și legislația de holding din România, dar în al doilea rând arată cum nu plătiți taxe. Și mesajul pe care nu vreau să vi-l transmit este acela că dacă vă înființați o societate de tip holding doar pentru motivul de a nu plăti taxe și dacă nu reușiți să aveți și un alt tip de plan, este posibil ca această reducere a taxelor sau așa zisa eficientizare a costurilor fiscale să se întoarcă împotriva dumneavoastră și să aibă repercusiuni nu numai financiare și fiscale, ci și de altă natură.
motiv pentru care ajung în a doua secțiune a prezentării mele, unde vreau să vă prezint holdingul altfel, și anume structura de holding pe care eu personal aș promova-o și cu care mi-ar face plăcere să vă ajut sau despre care mi-ar face plăcere să discut cu dumneavoastră. Și m-am gândit să ies din contextul fiscal și legislația fiscală cu care lucrez în fiecare zi, să dau un pas în spate și să vă întreb de ce, sau să ne întrebăm de ce am vrea să înființăm o structură de holding sau să avem o companie de holding în grupul nostru mare de companii. Pentru că vrem să facem o restructurare eficientă. Și atunci, dacă ne dorim o restructurare eficientă, și folosesc acest cuvânt eficiență, care ne este specific celor care lucrăm în grupuri de companii multinaționale, dar nu numai, vă propun să ne uităm împreună la factorii externi, și anume contextul economic, și apoi la factorii interni. Nu vorbesc absolut deloc de taxe momentan. Nu uit de ele, recunosc în continuare că această componentă a costului fiscal este o componentă importantă, dar cred că nu este primul aspect cu care trebuie să începem. Și acum, în realitatea imediată, știm că avem o inflație de 13,8% în România, suficient de ridicată, chiar mai ridicată decât media europeană. Dobânzile se situează în prezent la un maxim istoric. Randamentele obligațiunilor în care am investit eventual sunt la nivelurile cele mai mici, de asemenea istoric. Avem presiuni geopolitice, dacă ne gândim la situația din Ucraina și nu numai. Și acum ajung și în domeniul meu, legislația fiscală este volatilă în continuare. Și atunci, dacă urmăresc un astfel de context economic și reușesc să-l și particularizez business-ului meu și să identific impactul acestor factori externi asupra business-ului meu, atunci aș putea cu inima împăcată să vorbesc sau să deschid subiectul unei eventuale restructurări a grupului meu de companii. De ce? Din cauza acestor presiuni externe foarte mari. Și acum haideți să ne uităm în interiorul companiei sau în interiorul grupului nostru. Și m-am gândit ce ar fi important dacă aș fi în locul dumneavoastră sau dacă aș conduce mai multe afaceri. M-aș uita la cash, la costuri și la aspectele juridice. Aș vrea să am un avocat cu mine. Și atunci am zis, vreau să fac cash management, cost management, legal management în acest proces de restructurare. Repet, sunt în continuare și nu uit că scopul este să vorbim despre holding-uri. Și granular m-am gândit pe fiecare palier care ar fi prioritățile pe care vi le-ați putea defini sau care ar fi aspectele potențial importante în viața reală într-un proces de restructurare. Și atunci, sunt câteva exemple pe care vi le propun. Sigur că nu sunt exhaustive și chiar vă invit și sunt curioasă dacă le considerați relevante și dacă ați avea și alte exemple pe care le-ați putea prezenta în acest context al restructurării. Deci dacă ne uităm la cash, cred că am putea face o restructurare eficientă propunându-ne niște măsuri de control al cash-ului din companie. Cum am putea să facem acest lucru? Un exemplu ar fi să știu în orice moment, live dacă se poate, câți bani am în grup. Dacă am 45 de companii, cu atât mai mult este important să știu câți bani am, unde sunt banii aceia și când îi pot utiliza și cum îi pot utiliza. De ce vorbesc de bani? Pentru că în fiscalitate și nu numai, dacă nu urmărești banii, nu reușești să înțelegi toate subtilitățile sau toate aspectele gri din legislație. Și cumva e principiul pe care mă bazez. Când nu înțeleg o întrebare sau o situație, întreb de unde pleacă banii și unde ajung banii sau unde se dorește să ajungă banii. Deci aici, ca să pot să am și un comentariu, dacă sunteți un holding și vrei să-l controlezi și mai mult să vezi să ai și o restructurare eficientă, în faptul că ai avantaje fiscale, poți, în al doilea rând, să ai și o eficiență plus organizarea financiară, care ar ajuta orice holding și orice consultant financiar și mai mult chiar și partea de treasury, corect? Sigur, și cred că managementul în primul rând ar dori să știe unde sunt banii. Banii sunt cei mai importanți și la îndemână și fără utilizarea eficientă a banilor, cred că orice eficiență sau orice structurare fiscală este inutilă. Și atunci, așa încerc eu și mulțumesc că ai și intervenit, Radu, așa încerc să vorbesc despre
subiectul holdingului sau despre restructurările, inclusiv fiscale, pornind de la aspecte economice, comerciale. Noi vorbim în fiscalitate de așa zisă substanță economică. Sunt nu știu, un collocation, cum ar fi pentru engleză. Este modul nostru de a spune că dacă nu am motive economice, și anume cele pe care vi le-am exemplificat și vi le voi prezenta în continuare, eficiența fiscală nu funcționează sau dacă funcționează, este extrem de riscantă. Ceea ce vreau să transmit acum este cum să obținem eficiențe pe mai multe paliere, în primul rând la nivelul cash-ului, apoi și în zona fiscală, astfel încât proiectele de restructurare în care suntem implicați să nu se întoarcă împotriva noastră prin riscuri fiscale și nu numai. Mulțumesc. Așadar, la cash management, pentru a putea controla cash-ul din companie, ne-am putea uita la platforme de cash management sau de treasury management, ne-am putea uita de asemenea la componența costurilor firmelor și afacerilor pe care le conducem. În a doua categorie a cost management, cred că v-ați putea propune să vă reduceți pierderile sau să reduceți costurile aferente afacerii dumneavoastră. Reducerea costurilor, sigur că poate să ducă la creșterea capacității de distribuire a dividendelor. Ce înseamnă asta reformulat? Că am crește profiturile companiei. Și de ce am dorit să creștem profiturile companiei? Sau de ce am dorit să absorbim pierderile companiei? Deoarece, întorcându-mă la primul palier de cash management, pot avea o companie în care sunt blocați bani la care eu ca acționar nu pot să am acces dacă acea companie are pierderi. Nu îi pot distribui sub formă de dividende. Și cumva, ascultându-mă în timp ce vă prezint, îmi dau seama că sunt corelate aceste exemple și eu le văd relevante. Sper să le considerați relevante pentru a fi nu numai monitorizate, ci și invocate când vă planificați un proiect de restructurare a grupului. În ultimul rând, ultimul exemplu din categoria cost management ar fi acela al eficientizării costului îndatorării, adică, și revin la factorii externi. Suntem în momentul în care dobânzile sunt la niveluri foarte ridicate. Atunci, noi ne-am dorit sau ne-am putea propune printr-un proces de restructurare să reducem costul îndatorării. Cum? Prin combinația finanțării intragrup, prin atragerea finanțării de la investitori externi care eventual să finanțeze mai ieftin decât băncile. Nu sunt foarte convinsă, dar în funcție de volum poate fi opțiune, obligațiuni, capital propriu chiar. Mă opresc cu exemplele pentru cost management și trec la ultima categorie de legal management. Ce înseamnă acest lucru? Dr. Google spunea că dacă încercăm să planificăm deținerea, pentru că noi știm că scutirile de taxe sunt acordate dacă dețin o companie pentru cel puțin un an și apoi o vând și o dețin cel puțin 10%, legal management înseamnă că vreau să fiu atent ca acționar, persoană fizică eventual, la răspunderea legală pe care mi-o asum deținând o companie. Și dacă am o companie de holding în structura mea, eu personal pot să am o răspundere legală mai mică utilizând un astfel de vehicul de tip holding. Holdingul, odată înființat, trebuie să aibă o guvernanță corporativă și avocații dumneavoastră cu siguranță vă pot da mult mai multe informații concrete despre acest aspect. Puteți să negociați într-un proces sau să fiți într-un proces de M&A și să negociați mecanismul de preț pentru vânzarea grupului dumneavoastră de companii. Un astfel de holding, dacă nu îl aveți, este destul de probabil din experiența mea să fie cerut de un investitor, eventual și un investitor instituțional. Dacă îl aveți, cu atât mai mult ați avea posibilitatea de a negocia eficient și din timp avantajele pe care le aveți înglobate în business-ul dumneavoastră, inclusiv avantaje fiscale. Voi trece mai departe la categorisirea din alt punct de vedere a avantajelor holdingului în România. Ne uităm la flexibilitatea investițiilor, centralizare, avantaje fiscale, deci nu îmi uit meseria și nu îmi uit
area mea de expertiză și vorbesc în continuare de avantaje fiscale. Și la sfârșit, în lista de avantaje, nu uit menționarea finanțării și trezoreriei. Flexibilitatea investițiilor. Ce înseamnă? Că putem să este bine să planificăm de la început, indiferent de momentul în care ne aflăm în business-ul nostru, structura viitoare. Deci să ne vizualizăm succesul și dacă îl vizualizăm, putem încă de la început să înființăm o structură de holding, în loc să deținem ca persoană fizică sute de companii, deoarece este de înființat este destul de ușor, dar vânzarea este mult mai flexibilă și mult mai rapidă și poate să atragă mai multe beneficii pentru mine ca antreprenor sau pentru mine ca persoană care dorește să atragă capital dacă am o astfel de structură de holding. Și așa ajung la al doilea exemplu, holdingul, care nu este o simplă companie, un simplu SRL, ci este o platformă care atrage investitori. De ce? Am menționat mai înainte că multe fonduri de investiții sau mulți investitori instituționali care vin cu structuri transfrontaliere, cu un număr destul de ridicat de companii, caută o astfel de companie holding care să centralizeze deținerea juridică, fluxurile de tranzacții, managementul pentru o țară sau pentru o regiune în care investesc. Având de la început un astfel de holding sau înființându-l, înainte de a căuta sau a negocia cu un investitor, vă ajută să câștigați timp și avantaj, poate chiar competitiv, într-un astfel de proces de negociere. Ultimul exemplu din categoria flexibilizării investițiilor prin înființarea unui holding este acela că la nivelul holdingului puteți să consolidați financiar și fiscal profiturile și pierderile companiilor operaționale din grupul dumneavoastră, lucru care nu ar fi posibil dacă nu ați avea holdingul. Centralizarea. Ce ar însemna centralizarea într-o singură companie? Procesului decizional, procesului de administrare. Repet, dacă avem afaceri multiple, 40-50 de companii, cum se întâmplă să văd în sectorul imobiliar, unde practica arată că se folosește câte o companie de proiect pentru fiecare investiție. Centralizarea vizează și protecția averii. Dacă sunt o persoană fizică de succes și îmi planific nu numai business-ul, ci și succesiunea. Ce se întâmplă cu afacerea mea după ce mor? Deci planificarea moștenirii și a succesiunii este mult mai ușor de făcut dacă avem o structură de holding în grup. Ajung și la avantajele fiscale, aceleași pe care le-am prezentat mai înainte și pe care le-ați găsit singur pe Google, dar prezentate într-un alt context și în altă lumină. Avantajele fiscale, și anume reducerea costului fiscal, nu este prioritatea mea și nu a fost, de când am început această prezentare, prioritatea. Ajung însă și la ele. În ce constă avantajul fiscal al unui holding? Amânăm impozitarea, deci câștigăm timp și câștigăm bani din impozitele respective. Ce putem să facem cu acești bani? Îi putem reinvesti în companiile pe care le deținem. Și le reinvestim fără alte costuri, în speță costuri fiscale, impozituri pe profit pe care l-am salvat, după cum v-am arătat în slide-urile anterioare. În ultimul rând, pentru că vorbim de bani și de monitorizarea mișcării banilor în companiile din grupul nostru, holdingul permite gestionarea strategică a cash flow-urilor din grup. Permite atragerea sau negocierea de finanțări umbrelă, le-am numit eu, adică contracte cadru în baza cărora să pot să negociez ulterior finanțări bancare pentru companiile operaționale. Și știu din experiența clienților mei cât de împovărător și cât de îndelungat este procesul de negociere a fiecărui contract de finanțare bancară, dar nu numai, pentru fiecare companie în cazul în care am 40 de companii în grup. Un holding ar putea să îmi acorde timp, să mă ajute să câștig timp prin negocierea unor condiții standard pe baza unui anumit istoric pe care îl am în companie, care să ofere la rândul meu garanții creditorilor pe care
pe care îi targetezi. Alte aspecte cu care am observat că există o sinergie când vorbim de holding sunt cash pooling-ul și treasury management. Cash pooling, dacă nu sunteți familiar sau în cazul în care l-ați întâlnit, îl prezint foarte pe scurt, vizează posibilitatea de a plasa banii din grup în cadrul companiilor pentru a eficientiza, respectiv a reduce costul finanțării externe. Treasury management este ceea ce se poate face prin intermediul propriului departament de trezorerie și este în strânsă legătură cu administrarea și reducerea costului utilizării sau plasării banilor în companiile pe care le dețineți. Mi s-a părut foarte important, cel puțin în contextul actual, să ajung și în zona transparenței fiscale, și aici vorbim de substanță economică, ce v-am spus mai devreme că este ceea ce ne place nouă consultanților fiscali și nu numai să prezentăm. Aș dori, cu permisiunea dumneavoastră, să nu intru în detaliile din spatele fiecărui act normativ prezentat în acest slide și vă invit să îmi adresați întrebări în secțiunea de chat sau să-mi rețineți adresa și să-mi adresați întrebări cu privire la ceea ce observați în acest moment în slide-ul respectiv, deoarece în funcție de cazul dumneavoastră particular, unele sau chiar toate pot fi relevante în general, dar și în particular pentru subiectul de astăzi al unui proces de restructurare eficientă, constând în implementarea unei structuri de tip holding. Fără să prezint în detaliu aceste inițiative sau chiar legi deja aplicabile, mesajul pe care îl transmit este că Dr. Google nu funcționează și nu va mai funcționa din cauza acestei legislații naționale sau chiar europene, care este propusă și aprobată ușor pentru a verifica motivele reale din spatele procesului de restructurare. Și dacă ne uităm chiar în mijlocul ecranului, putem vedea ATAD 3, care este o directivă europeană. Momentan nu a fost aprobată, termenul de implementare a fost amânat de câteva ori, dar dacă se aprobă această directivă, directiva definește concret criteriile de substanță economică, și anume câți oameni trebuie să aveți în companie sau care este componența echipei de management, unde sunt conturile bancare, cine administrează conturile bancare, cum puteți să vizualizați banii pe care și cine are acces la banii din companie. Și din nou observ că sunt din nou fericită că sunt împreună cu Thinkware ca să vorbim de soluția lor, pentru că nu numai că urmărim banii, dar și autoritatea fiscală urmărește banii și va urmări cu niște criterii foarte clare menționate în legislație. Cam atât momentan despre transparența fiscală. Vă rog să discutăm dacă considerați că subiectul acesta este relevant și cu plăcere vă dau mai multe detalii despre el. Tiana, aici aș avea un comentariu vis-a-vis de audiență, dacă are întrebări să le pună în chat și eventual le vom răspunde separat după call sau vedem cum le putem răspunde acum vis-a-vis de celelalte slide-uri. Mulțumesc! Sigur. Bun. Și pentru că am zis, fac consultanță fiscală din pasiune, dar și pentru că încerc să fiu conectată la realitate și să nu ofer răspunsuri cu disclaimere din turnul de cleștar, cum îmi place mie de obicei să zic, încerc să nu fac asta. Atunci, cu aceste principii în minte, mi-am și structurat prezentarea de astăzi. Vorbesc despre holding și eficientizare fiscală, dar nu așa cum ar face oricine căutând foarte rapid soluția și tratamentul pe Google, ci cu o planificare, fie cu specialiști proprii sau cu specialiști externi care au experiența necesară. Și de ce facem asta? Pentru că, și ajung la subiectul pe care îl am acum pe monitor,
sunt în derulare controale ale echipei de antifraudă, controale fiscale. Este un alt tip de control fiscal care se efectuează deoarece legislația fiscală a fost modificată și, spre deosebire de mandatul pe care îl avea până la această modificare legislativă antifrauda, în prezent echipa de antifraudă, prin un anumit tip de control, poate să emită direct o decizie de impunere care are un termen de plată, lucru care până acum nu se întâmpla. Și care sunt aspectele care sunt verificate? Din nou, împărtășesc din experiența pe care o am în prezent. Sunt după 3 controale fiscale de această natură și am observat personal și nu numai, inclusiv colegii mei, tiparele întrebărilor. Este verificat în primul rând beneficiarul efectiv al diverselor fluxuri. Beneficiar efectiv, în traducere, înseamnă substanță economică. Realitate dincolo de aparență, respectiv prevederi contractuale. Și este căutat beneficiarul efectiv în contractele de finanțare, specific în contractele de cash pooling, în cazul licențelor pentru care am plătit, indiferent dacă ele sunt licențe pentru SAP de la un terț sau licențe plătite către o companie din grup, servicii IT și, în general, categoria prețurilor de transfer. De ce am menționat lucrul acesta? Deoarece dacă avem un holding sau ne propunem să înființăm o societate de tip holding, prioritatea, ceea ce verifică acum antifrauda, nu este decât o confirmare a modului în care ne definim prioritățile când ne propunem să intrăm într-un proces de restructurare. Ne uităm la contextul economic și la motivele pe care le avem pentru a înființa un holding în grupul nostru sau pentru a contracta niște finanțări din grup sau a avea un cash pooling cu companiile din grup. Deci, dacă reușim să avem în zona de cash o viziune foarte clară asupra banilor din companie, putem să justificăm nu numai intern, ci și extern, în cazul controlului fiscal, efectuat fie de către echipa tradițională de inspecție fiscală, dar cu preponderență în cazul antifraudei, pentru că este suficient pentru mine, cel puțin, să aud de antifraudă, să fiu foarte vigilentă la proces. Deci dacă reușim să avem tool-urile necesare pentru a controla banii și pentru a-i vizualiza și pentru a fi flexibili în a răspunde la întrebările pe care le primim, inclusiv din partea antifraudei, eu cred că un astfel de proces, indiferent de ceea ce se întâmplă pe parcurs, nu poate să fie decât unul de succes, pentru că este bine gândit, bine planificat și vizează, în primul rând, afacerea pe care o dețin și o administrez și apoi, nu în ultimul rând, dar la sfârșit, eficiența fiscală. Eu mă bucur că ai atins acest lucru vis-a-vis de transparență și control, vis-a-vis de istoricul și datele bancare prelucrate în timp, se pot vedea și prin platforma Think Treasury. Și mai mult aici, cred că putem prin demo să arătăm și eficiența operațională și mai mult deciziile care se pot lua la nivel de grup în funcție de cash managementul fiecarei entități care există în România sau în afara României. Și aici putem merge mai departe și îți mulțumesc tare mult pentru slide-uri și pentru tot ceea ce ne-ai prezentat, Diana, la colega noastră, Elena Cosma, care va avea o scurtă intervenție vis-a-vis de ce putem face noi prin platforma Think Treasury și cum putem ajuta companiile tip holding și nu numai, atât în România cât și în afara țării. Sigur, mulțumesc, Radu, și mă bucur să fiu în această reuniune cu audiența atât de largă. Mulțumesc și, Diana, pentru referirile foarte eficiente și exacte pe care le-ai făcut introducând soluția noastră. O să proiectez acum ecranul meu ca să încep un demo. 2-3 lucruri despre mine mai întâi. Eu sunt product manager și mă ocup de construcția acestei soluții. M-am alăturat fiind cu 2 ani. Chiar atunci am început și dezvoltarea acestui practic instrument digital pentru trezoreriile companiilor. De atunci îl tot dezvoltăm și avem un roadmap destul de
Noi suntem o companie de tehnologie și ce ne propunem este să dezvoltăm instrumente de digitalizare pentru departamentele financiare, în special pentru trezoreriile companiilor. Și primele tipuri de companii la care ne-am gândit au fost companiile organizate sub formă de holding, fie că sunt deja sub formă de holding, fie că vor să devină și au un proces de reorganizare în curs, fie că sunt în curs de a achiziționa alte companii și la un moment dat vor deveni holdinguri. Soluția noastră li se adresează și tehnologia din spatele ei, acel open banking pe care l-a menționat și Radu, face posibil ca astfel de soluții de treasury management să fie disponibile către companii medii și mari și să fie disponibile mult mai ușor, cu un timp de implementare extrem de scurt, într-o formă de proiect de IT cumva neobișnuită versus soluțiile tradiționale. Practic este un software as a service, aplicația se accesează printr-un link și open banking-ul face toată magia din spate. Acum eu nu o să fac un demo exhaustiv al soluției, al aplicației, o să mă concentrez pe cele două principale despre care a vorbit și Diana. Primul legat de eficiența operațională și decizională în managementul cash-ului și al doilea legat de transparență și control. Acum, legat de ce vă arăt eu acum, este un dashboard de trezorerie pe care îl propunem noi prin această aplicație FinTreasury. E un dashboard de trezorerie gândit să acopere nevoia de vizibilitate pe cash la nivelul unui grup de companii. Practic, ce îți oferă această pagină, acest snapshot, este o totalizare a soldurilor instant, din oricâte bănci, oricâte companii, oricâte țări și oricâte valute ai nevoie, într-o formă extrem de simplă. Practic, la cerere poți să știi în orice moment câți bani ai în o țară, 2 țări, 3, 5, 10 țări în același timp, din companii, la fel, din multiple țări, oricâte companii ai în grup, pot fi, nu știu, 5, 10, 100, 200 de companii. La fel și bănci, poți avea 5, 10, 15, 30 de bănci cu care lucrezi. Poți să lucrezi, evident, în oricâte valute ai nevoie în funcție de țara în care îți faci operațiunile și aici, practic, vezi atât soldul distribuit pe companii sau pe bănci, cât și soldul distribuit pe valutele pe care le ai. Da? De exemplu, aici sunt listate solduri pe care le ai la un moment dat în leva, în coroane, în, nu știu, euro, cuna și așa mai departe. Ok? Și toată informația aceasta poate fi folosită într-un sistem dinamic de raportare. Adică nu e doar că vezi câți bani ai în total în acest moment, cu cât ai deschis pentru astăzi sau pentru orice zi istorică din trecut, dar poți să jonglezi cu aceste date și să ți le raportezi așa cum ai nevoie. De exemplu, vrei să vezi doar câți bani ai în, să zicem, leva, da? Și selectezi această valută. Informația se afișează strict pentru valuta respectivă, organizată pe companii sau pe bănci. Poți să afișezi informația automat convertită în euro sau poți să te duci în moneda nativă și informația se reconvertește înapoi în moneda nativă a conturilor. La fel, poate vrei să vezi doar câți bani ai într-o anumită companie din grup, da? Și atunci, practic, selectezi compania respectivă și soldurile vor fi afișate doar pentru acea companie. La fel, poți să vezi câți bani ai într-o anumită regiune sau într-o anumită țară. Da, vrei să vezi cât ai pe regiunea de est și aici, practic, e afișat tot soldul, totalul, cât și distribuția lui pe bănci sau pe companii.
Practic, asta îți dă o vizibilitate instant și super dinamică pe tot ce înseamnă lichiditățile din companiile din grup. Informația, cum ziceam, este disponibilă atât pentru momentul prezent, cât și pentru tot istoricul pe care l-ai acumulat de-a lungul timpului în baza de date a aplicației. De exemplu, aici vedem un grafic al soldului și, practic, putem să și extindem această perioadă, să zicem că este, mai mărim cu un an, da, și se reorganizează dinamic, cu frecvență, de exemplu, poate să fie bazat pe soldul de la sfârșit de fiecare săptămână din toată perioada aceea de un an, sau poate să fie la sfârșitul fiecărei luni, cum a fost evoluția cash-ului în toată această perioadă, la nivel de o singură regiune sau la nivel de întreg holdingul. Da, e un dashboard dinamic cu date în spate și raportarea se face instant. Acum, ca să trec și la al doilea punct despre care a povestit Diana, și anume cel legat de transparență și control și de felul în care verificăm, de fapt, substanța economică din spatele activității noastre, o să mă reloghez într-un cont care are, ce v-am arătat acum, e bazat pe niște date statice pe care le folosim doar în scop de demo, dar acum o să mă loghez într-un cont de aplicație care are niște date reale pe care le aducem live, as we speak, din bănci. Ce puteți să vedeți este că aici data este 19 ianuarie 2023 și ultimul moment al actualizării este ora 15 și 30 de minute. Informația este actualizată atunci. Și mă duc aici în pagina de accounts, unde sunt listate toate conturile. O să le grupez pe bănci, ca să vedeți că am mai multe bănci conectate aici în platformă. Da? Și ce ți oferă practic această informație? Toată baza de date, practic la nivel de grup, noi colectăm informația din toate băncile și o stocăm într-un data lake pentru fiecare companie care folosește platforma, un data lake dedicat, care e evident proprietatea acelei companii și care oferă un istoric exhaustiv de informații bancare acumulate de-a lungul timpului, atât solduri cât și tranzacții. Informația aceasta poate fi portată o anumită tranzacție, să zicem, după destinatar, să căutăm după Microsoft și aplicația îți găsește o încasare pe una dintre companiile introduse aici în structură, o încasare de la Microsoft, o să și vedem detaliile respective. Asta este o informație pe care am adus-o din trecut, este o tranzacție din data de 29 noiembrie 2021. La fel, dacă vreau să văd un set de tranzacții dintr-o anumită perioadă, mă duc și selectez o dată din trecut, să zicem ianuarie 2022, aceeași zi, 19 ianuarie 2022 și voi vedea aici listate toate tranzacțiile, evident acolo unde au existat. Aici, de exemplu, există o tranzacție, da, și mi le arată pe toate acolo unde au existat tranzacții în data respectivă. Ce mai pot să fac? La fel pot să etichetez, să categorisesc anumite tranzacții, la fel ca să pot să le încadrez pe anumite destinații, pe anumite scopuri economice. Și aș putea să vă dau așa, cu titlul de exemplu, două situații. Să zicem că vreau să văd toate căutăm după fi, pentru că așa sunt aici marcate. M-am dus în trecut, să revenim totuși în 2023 ca să am un istoric mai complet. Aici văd toate tranzacțiile etichetate ca și comision bancar. Da, și mi le arată. Asta e doar un exemplu de categorie. Aș mai avea, de exemplu, tranzacțiile făcute ca și plăți cu cardul. Și pot să caut după POS
și o să-mi arate tranzacțiile de tip plată cu cardul online sau la POS bancar. Da, și multe alte tipuri de categorii care pot fi adăugate și care pot structura această informație și vă pot permite să vă faceți raportarea istoricului de date financiare foarte, foarte eficientă și foarte la îndemână. Cred că e suficient ca să vă faceți o imagine despre ce poate aplicația. N-am povestit nimic despre motoarele din spate și cum e posibil să funcționeze ea atât de simplu și atât de instant, dar cu siguranță noi cei de la Thinkware vă stăm la dispoziție și ne-am bucurat tare mult să putem să facem demo-uri și să avem discuții personalizate în funcție de situația fiecărei companii. Vă mulțumesc! Mulțumesc frumos, Elena. Insistăm audiența să trimită întrebări în chat și le vom răspunde treptat. Avem deja 2 întrebări și aici nu sunt specialist și presupun că, Diana, tu o să poți să ne ajuți. În holding nu este interzisă garantarea unui credit al holdingului cu active ale firmelor deținute? Aici nu cunosc detalii și aici tras pe tine în continuare. Nici eu și o să încerc să nu fiu mai competentă decât sunt de fapt, pentru că în spatele întrebării sunt mai multe valențe și juridice și fiscale. Okay. Legislația de holding este un mod destul de pompos de a vorbi despre holdingul din România. Pompos, însă realist în același timp. Orice SRL din România poate să fie holding. Este nevoie doar de un anumit cod CAEN pentru a reflecta activitatea de deținere a altor companii. Și așa am reușit să definesc legislația de holding cu atributele fiscale pe care le-am menționat. Cum pot fi scutite de impozit dividendele și câștigurile de capital. Spre deosebire de alte țări unde legislația este mult mai are o vechime mult mai delungată, Luxemburg, Irlanda, Olanda, Cipru și altele, unde cadrul de reglementare este mult mai stufos. De ce am început cu aceste explicații fără să răspund direct la întrebare? Deoarece este suficient să avem o companie pe care o putem folosi și pentru activități operaționale și pentru activități de holding, adică strict de a deține juridic niște companii sau să le combinăm. Cu acestea menționate, eu aș spune că nu este interzis să garantezi, ci din contră este chiar obligatoriu, și acum revin în aria mea de expertiză, din punct de vedere fiscal, deoarece să acorzi un credit înseamnă să îți asumi un risc de credit pentru banii pe care îi pui la dispoziție, chiar dacă îi pui la dispoziție în cadrul companiei, îi dai în cadrul grupului, îi dai alte companii. Modul prin care tu ca și creditor te protejezi împotriva acestui risc de credit este acela prin care stabilești garanții. Acum, în practică, recunosc că de foarte puține ori în cazul creditelor acordate în cadrul grupului s-au stabilit garanții. Asta nu înseamnă că legislația nu prevede acest lucru. Deci răspuns. Ok, atunci rog pe cei care au pus aceste întrebări să scrie și pe adresa de mail stipulată în chatul meetingului, în cazul în care mai sunt detalii de lămurit. Și aș merge acum mai departe vis-a-vis de o întrebare. Pot fi făcute și plăți prin această aplicație? Și aici o să las pe Elena să ne răspundă. Da, în curând vor putea fi făcute și plăți. N-am povestit, cum ziceam, despre tehnologia din spate, dar o să dau câteva hinturi în momentul de față. Tehnologia din spatele acestei platforme se numește API, vine de la Application Programming Interface și este un sistem foarte nou de a permite unor date să circule în mod securizat peste internet între mai multe servere, serverul băncii, serverul nostru, serverul clientului. Așa cum datele circulă de la bancă, ce ați văzut acum, așa cum circulă de la bancă către platforma noastră, la fel pot circula și de la platforma noastră către bancă.
tot prin această tehnologie numită API și vor fi practic, va exista practic un modul de a transmite în mod centralizat o ordine de plată către băncile cu care lucrați. Mai este o întrebare care cred că are legătură în continuare cu platforma noastră. La aceeași aplicație Treasury Thinkware a unui grup se poate acorda acces mai multor persoane cu nivel diferit de detaliere? Da, și acest lucru este posibil. Acest modul este deja dezvoltat. Există mai multe tipuri de roluri ale utilizatorilor cu diverse nivele de drepturi. Drepturile de acces pe date se pot rafina la nivel de cont și la nivel de companie. Practic, poți să ai o persoană din contabilitate care se ocupă doar de un număr de companii din cadrul grupului, să aibă acces doar la acele companii. Sau poți să ai, de exemplu, o persoană de la, nu știu, departamentul de HR care să aibă acces doar pentru anumite tipuri de conturi, cum ar fi contul de salarii. Deci se pot rafina drepturile în funcție de companie și în funcție de tipul de cont pe care are nevoie persoana să-l poată accesa. Iar drepturile nu trebuie să copieze în mod identic drepturile pe care le au utilizatorii în aplicațiile bancare. Nu este nevoie neapărat de autorizare pentru toți utilizatorii aplicației noastre la bănci. Fiecare utilizator care accesează aplicația noastră are drepturi distincte. Pot exista persoane care doar să vizualizeze câteva cifre în aplicația noastră fără să aibă acces în niciun fel de aplicație bancară sau să nu fie niciun fel de autorizare prevăzută pentru ele în bănci. Mulțumesc pentru clarificare, Elena, și sper că persoana care a pus întrebarea a primit răspunsul pe care îl aștepta, sau cel puțin noi am răspuns ce poate face platforma. Încă o dată, în cazul în care mai sunt întrebări, ni le puteți adresa direct pe adresa de e-mail care sunt puse acum în chatul pentru conferință. Vă mulțumesc tuturor pentru participare. Vă așteptăm pentru mai multe info să ne trimiteți e-mail-ul sau eventual să intrați pe pagina noastră de web thinkware.com și vă așteptăm peste o lună de zile la o nouă ediție a SFO Talks powered by Thinkware. Mulțumesc încă o dată tuturor, mulțumesc Elena, mulțumesc Diana. Mulțumesc și eu și sper să ne revedem cât mai curând. Cu siguranță, o zi plăcută mulțumesc. tuturor. La revedere! Mulțumim tuturor! La revedere, mulțumim!